noiembrie 2020 au fost oferite celor prezenți pe pietonalul Ștefan cel Mare la piața de weekend, producători și consumatori, primele pliante despre platforma online gustdeiași.ro, parte a unui proiect finanțat de Primăria Municipiului Iași și realizat de Asociația de Dezvoltare Rurală, un grup independent de cercetări interdisciplinare în socioeconomia rurală cu sediul la Lețcani în județul Iași. Vrem să aducem producătorii locali mai aproape de consumatorul ieșean, să-și cumpere roșia care îi place, să aibă acces la leușteanul de la țară, să știe ce este o miere ecologică, o pâine cu maia, un ulei presat la rece, un sirop de cătină, o dulceață de ardei iute, un castravete murat, o zacuscă cu gălbiori și să susținem astfel alimentația sănătoasă, economia locală și protecția mediului, arăta cercetător științific Sebastian Brumă din cadrul Institutului de Cercetări Economice și Sociale Gheorghe Zane, filiala Iași a Academiei Române și inițiator, coordonator al proiectului gustdeiași.ro. Suntem în piață, suntem pe pietonalul Ștefan cel Mare din Iași, la piața de weekend. Mulțumim Radio Iași că sunteți alături de noi pentru a discuta despre ce am realizat până acum în cadrul proiectului Gust de Iași. Începând de astăzi, toate canalele media ale platformei Gust de Iași sunt active. Așteptăm ieșenii, atât consumatorii cât și producătorii, să acceseze site-ul www.gustdeiași.ro și canalele media aferente, grupul Gust de Iași de pe Facebook și pagina de pe Facebook Gust de Iași. Am reușit să strângem până acum 32 de producători locali din județul Iași. Și care sunt prezentați pe internet. Sunt pe platforma Gust de Iași. Fiecare producător are profilul său identificat. Acolo găsiți informații despre producători, ce produse comercializează, cum îi găsiți, toate contactele cu dumnealor, produse specifice, produse cu care ei se laudă, poze și informații. Fiecare producător are dedicat o anumită secțiune. Ulei prin presare la rece. De unde sunteți? Din Oțeleni, de la Zorian. Noi producem uleiul presat la rece din floarea soarelui, atât din floare cât și din cânepă, armurariu și ulei amestecuri cu alte plante, cum ar fi cu cătină, cu usturoi, cu salvie. Producători locali. De când? Cam din anul 2012. La început a fost pe produse vrac mai mult, acum ne-am redirecționat și ne axăm cel mai mult pe distribuția uleiului ambalat la sticle, cum cere consumatorul. Vă arătați lumii și pe această platformă locală? Da, eu personal sunt foarte încântată de această idee, platforma Gust de Iași, pentru că în acest mod, practic, locuitorii sau cei din județul Iași văd existența noastră. Existăm aici, suntem din județ și atunci eu am avut de la consumatori foarte multe feedback-uri în care îmi spuneau că nu credeam că sunteți tocmai din Iași, că nu știau de noi. Pe când această platformă, practic, asta face. Ne adună pe toți împreună și atunci consumatorul știe cum să ajungă direct la noi. Alți producători, zona producției din carne. Paul Ioan, fabrica de fum, director de vânzări. Cum e, pe de o parte, cu această perioadă delicată în pandemie vis-a-vis de relația cu consumatorul și cum e cu această nouă idee a platformei Gust de Iași? Relația cu consumatorul cred că a rămas aceeași, din cauza că noi facem niște produse de foarte bună calitate, curate și cu ingrediente naturale. Astfel, nu cred că s-au schimbat gusturile consumatorului pe perioada asta de criză, să-i spunem. Gustul nu, dar accesul? Accesul, poate doar o mică parte, să zicem că au fost un pic mai limitați. Platforma Gust de Iași, eu zic că e o idee nemaipomenită pentru a promova producătorii locali. Noi ar trebui să ne îndreptăm ca și consumatori mai mult spre consumul produselor de pe zona unde locuim. Odată că ne ajutăm și confrații, care depun un efort pentru a produce alimente și diferite alte produse, să zicem, de consum. Și în al doilea rând, așa e recomandat să consumi mai mult produsele din jurul zonei unde te-ai născut. Acum, în dialog cu cel care reprezintă Stupina Sânduleanu. De asemenea, pe platforma Gust de Iași, de asemenea, la piața de weekend. Doru Sânduleanu, sunt apicultor de vreo 30 de ani, am peste 200 de familii de albine, am accesat și niște fonduri europene, vând într-o piață din Iași, dar aici în Ștefan cel Mare este o oportunitate mai bună de a ne prezenta produsele și de a valorifica ceea ce muncim în timpul anului.
Am Stupina împărțită în 3 localități din județul Iași, pentru că nu e bine să avem prea multe albine grămadă, ca să putem valorifica cât mai bine culesurile care sunt în timpul verii. În ce localități, să spunem? Stupina de bază și adresa de bază o am la Rusenii Vechi Holboca, dar eu mai am puncte de lucru la Comarna, unde se valorifică foarte bine teiul, este o zonă extraordinar de bună din punct de vedere apicol, și aceeași pădure la Chicerea. Acum sunteți inclusiv pe platforma Gust de Iași. Da, e o oportunitate bună. Sper să avem o deschidere mai bună pentru consumatorii produselor apicole. Acest site Gust de Iași relevă și noutăți din activitatea micilor producători. E cazul interlocutorului meu din următoarele minute. Cristian Ioniță. Dacă spunem, dar îl știu pe producătorul acela, s-ar putea să nu-l știm prea bine și pe platforma Gust de Iași să descoperim lucruri noi. Acum 6 ani am început cu siropul de lavandă, urmat de siropul de afine, lămâie și mentă. Am început cu o plantație de lavandă, în care a rezultat ca materie primă uleiul de lavandă și plantă uscată. Le-am comercializat în diverse moduri, după care am scos siropul de lavandă. În momentul când am scos siropul de lavandă a fost foarte apreciat și am luat intenția să mai scoatem pe lângă el și alte siropuri. Și acum? Și acum avem 8 sortimente de siropuri. Este vorba de siropuri naturale, fără conservanți, cu o concentrație foarte mare, și anume cel de soc, mentă cu eucalipt, sirop de tei, de zmeură cu busuioc, lămâie și portocală cu migdale. Încercăm să integrăm partea florală în cea fructată. În prima parte am reușit să scoatem cel de zmeură cu busuioc. Busuiocul plantăm chiar noi. La Lețcan, nu? La Lețcan, da. Și cel de mentă, care îl cultivăm tot noi. Iar platforma Gust de Iași? Apreciem foarte mult platforma Gust de Iași. Vom fi prezenți și acolo cât de curând. Sperăm să fim promovați cât mai mult. Este nevoie de o asemenea platformă pentru a promova producătorul local și de a scoate în evidență tot ce este produs în România. Domnul Lungu, de unde? Domnița Iași, Țibana. Din comuna Țibana. Domnul Lungu Florin? Local, da. Producător local, Stupina Lungu. Și Lungu Mihaela. Familie. Acum suntem la piața de weekend, de sfârșit de săptămână, de aici, de pe pietonalul Ieșean, de pe bulevardul Ștefan cel Mare. Dar pe site-ul Gust de Iași ați vrut. De ce? Pentru că este o inițiativă foarte bună, cel puțin pentru această perioadă pe internet. Promovăm și noi online pe cât putem, pe Facebook, rețelele de socializare, dar este greu, dar suntem de mult producători și sperăm să mergem în continuare așa. Adică v-ați păstrat vechii clienți, nu neapărat că ați adus alții. Ne-am adus și alți clienți prin intermediul internetului și sperăm și prin platforma Gust de Iași să vină cât mai mulți clienți și încercăm să-i mulțumim pe clienți cu produsele noastre. Avem 200 de familii de albine. Avem multe produse, toate gama de produse apicole, avem miere, aproape toate sortimentele de miere. Noi avem miere de polifloră, avem miere de mentă, mergem în Baltă, în insula Marea Brăilii. Faceți și pastoral. Da, avem miere de izmă, miere de mană, merge la munte cu stupii, miere de salcâm, derivatele, mixturi pentru sezonul rece, miere, polen și cătină avem foarte bună, propolis, siropurile de cătină, polenurile, lumânărelele din ceară naturală, lumânării din artizanale. Tot dumneavoastră. Tot eu le fac, toate exact. Sunt toate lucrate manual, astea le-ați spus în forme. Și cumpărătorii locali? Care aleg produse locale? Locale, da. Și ne pare bine chiar de această piață. Păcat că nu mai sâmbătă și duminica. După mine ar trebui mai des. Uitați că eu sunt aici prezentă de la Radio Iași pentru că s-a adus și un fel de pliant pentru o platformă online, Gust de Iași se cheamă, adică pe internet, și se poate... În perioada asta e foarte bună, chiar foarte indicată pentru această perioadă și ne putem lua online. Puteți să vă informați acolo exact unde îi găsiți. Puteți, într-adevăr, cum vi se pare? Gust de Iași se cheamă. Minunat! Minunat! Da. Ați ales produse acum din... Acum am ales din miere în această perioadă, că decât un medicament
chimic, parcă e mai bună. Mai bună mierea, nu? Mierea, da, Ne și mai imunizăm. sănătos, da. Gust de Iași, așadar platformă a producătorilor locali care comercializează produsele în Iași, o platformă necesară, așa cum spuneau și producătorii, în condițiile evoluției de astăzi în care, din cauza pandemiei, comunicarea producător-consumator are de suferit. Gust de Iași, o platformă realizată în urma unui proiect finanțat de Primăria Iași. Domnul primar Mihai Chirica, pe pietonal, în piața de weekend. Da, am venit să iau și eu contact cu Gustul de Iași. Da, să spunem un lucru necesar, o acțiune necesară, pe o inițiativă bună care aparține Asociației Producătorilor Locali și care a venit să preîntâmpine și deficiențele care au apărut datorită pandemiei. Mai mult decât atât, toată lumea știe că produsul ieșean și produsul românesc trebuie să aibă prioritate atunci când dorim să cumpărăm ceva. Un motiv în plus să promovăm și aceste acțiuni, chiar și platforma Gust de Iași, care facilitează contactul, așa cum a spus, dintre producători și consumatori. Așa după cum ne-a informat domnul Sebastian Brumă, cercetător în cadrul Institutului de Cercetări Economice și Sociale Gheorghe Zane, filiala Iași a Academiei Române, domnul Sebastian Brumă fiind și coordonator al proiectului gustdeiași.ro. În cadrul acestui proiect, în ziua de miercuri 25 noiembrie, începând cu ora 18, va fi organizată prima degustare online de produse din proximitate. Vor fi prezentate informații cu privire la calitățile mierii de albine și ale produselor apicole. Participanții vor degusta produse obținute în ferma Bio Prisaca Moldova din județul Iași, produse primite în prealabil de participanți în mod gratuit. După această primă ediție a degustării online, care este dedicată produselor apicole, vor urma și altele pe panificație, pe produse din carne și, desigur, pe tot ceea ce înseamnă produs alimentar din proximitate, așa după cum ne informau organizatorii platformei online gustdeiași.ro.